În acest an, Colegiul Tehnic Forestier oferă următoarele calificări: Liceu Zi, profil resurse naturale și protecția mediului, domeniu protecția mediului, calificare tehnician ecolog și protecția calității mediului. Liceu Zi, profil resurse naturale și protecția mediului, domeniu silvicultură, calificare tehnician în silvicultură și exploatări forestiere. Învățământ profesional, profil tehnic, domeniu mecanică, calificare lăcătuș mecanic, prestări servicii. Învățământ profesional, profil tehnic, domeniu fabricarea produselor din lemn, calificare tâmplar universal. Liceu Seral clasa a 9, profil resurse naturale și protecția mediului, domeniu protecția mediului, calificare tehnician ecolog și protecția calității mediului. Liceu Seral clasele a 11-a, a 12-a, a 13-a, profil mecanică, domeniu tehnic, calificare tehnician mecanic pentru întreținere și reparații. Școala postliceală, profil resurse naturale și protecția mediului, domeniu silvicultură, calificare tehnician silvic. Mă numesc Alexandru, sunt elev la Colegiul Tehnic Forestier în clasa 12-a pe profil silvicultură. Am ales să studiez acest profil pentru că îmi plac atât drumețiile în pădure și la munte, și pentru că terminala liceului oferă posibilitatea de a lucra în o grămadă de domenii, nu doar în exploatări forestiere sau în vânătoare, ci și în turism, în industrie sau chiar în arhitectură. Pe parcursul liceului am avut o grămadă de experiențe, atât bune cât și rele. Colegii mi s-au părut foarte de treabă, profesorii sunt foarte înțelegători și săritori. În terminala liceului îmi doresc să studiez silvicultura și geografia pentru a putea arăta că dacă termini liceu tehnic, nu ai o viață ratată, ci te poți dezvolta în orice domeniu. Îmi doresc să arăt faptul că domeniul silvic te poate ajuta să găsești soluții geniale la o problemă globală, de exemplu poluarea. Când auzi de liceul nostru, probabil te gândești că este un liceu rău famat, cu elevi prost crescuți. Dar nu este așa. Avem foarte mulți elevi care au terminat liceul, au luat bacul cu note chiar foarte mari și au ajuns în funcții foarte înalte. Profesori, medici, învățători, educatori și multe altele. Mă numesc Costaciu Ionut, sunt elev în clasa 9B profesională cu meseria de lăcătuș mecanic prestări servicii. Am ales această meserie la Colegiul Tehnic Forestier, unde am găsit condițiile necesare pentru a mă perfecționa în această meserie. Vă așteptăm cu drag să vă înscrieți la Colegiul Tehnic Forestier. Mult succes! Elevii de la specializarea tehnician proiectant pentru produse finite din lemn efectuează practica în producție la diversi parteneri ai colegiului nostru, agenți economici cunoscuți în oraș. Aici ei se familiarizează cu rigorile impuse de un loc de muncă și capătă cunoștințele de bază necesare specializării lor.
Pentru viitorii tehnicieni în silvicultură și exploatări forestiere, utilizarea unui motoferăstron nu mai are niciun secret. Lucru demonstrat de elevii noștri pe parcursul orelor de practică. Viitorii mecanici pentru întreținere și reparații îmbină armonios mijloacele tradiționale cu cele moderne de lucru. Elevii Colegiului Tehnic beneficiază de o gamă largă de activități extracurriculare. Teatru, muzică, activități educative, activități culturale și sportive, acțiuni ecologice și acțiuni umanitare, excursii, baluri, distracție, toate la un loc îmbunătățind semnificativ perioada de elevi la liceu. Colegiul Tehnic dispune de o bază materială solidă, consolidată pe parcursul celor 6 decenii de existență. 12 săli de clasă, 6 cabinete, cabinet de legislație rutieră, laboratoare, cabinet de orientare profesională, teren de sport dotat cu instalație de nocturnă, bibliotecă, 2 laboratoare de informatică, toate vin în întâmpinarea și în sprijinul elevilor. În plus, 3 autoturisme Dacia și 2 tractoare permit elevilor liceului nostru ca la sfârșitul anilor de studiu să beneficieze de o nouă calificare, prin obținerea permisului de conducere categoriile B sau TR.